Dați-le dracu de jiguri împuțitile dracu ce sunteți. Futu-vă în gură de răpănoase. Pișam-aș în gura voastră să mă piși. Ma? Du-te, fă, dracu, de ninfomana, dracu, simbioții cu demonii. Du-te, fă, dracu, în pula mea de aici. Că pula mea e mai curată și mai sfântă și sunt și fertil și viril, futu-te în gură să te fut. Am și pula lui Avram. Mai presus de toate. Că eu am sămânța lui Isus care a fost dată la Avram și la familia sa. Să nu-ți ne cinstești sămânța ta cu curve, căci eu sunt Dumnezeu care te sfințesc. Leviticul 21:15. Du-te, mă, în pula mea de aici de analfabet. Că nu stau cu analfabeți de vorbă, du-te, drecu, morții tăi. Cine drecu te bagă pe tine în seamă? Du-te în pula mea de aici. Băi, acolo e vorba de sexologie, de una, de alta. Păi, băi, eu sunt deșteptul TikTok-ului. Du-te, drecu, că nu mă bag eu în seamă cu proști ca tine. Dă-te în pula mea de aici. Păi eu sunt prea deștept. Deșteptul TikTok-ului, dați-vă drecu în pula mea de aici. Dacă v-aș arăta ceva, ați înnebunit. Vă fut. Hai? Ieși, du-te în pula mea de aici, că nu știi tu sexologie și Biblie și pula mea. Și cu Sara. Băi, analfabetule, analfabetule, ia uite aici, ia uite, bă, analfabetule, ia uite, minte sănătoasă, sexologie, Sara lui Avram. Ia uite, băi. Ia uite, vezi? Ha? Nu mai mă sugeți de pulă, nu mai mă trageți de pulă, futu-vă în gură să vă fut. Vorbiți de pula mea și de pula lui Isus și de sexologie și Sara lui Avram și pula mea, Abigail, Batșeba, Mical, Rebecca, Rahela, ha? Estera. Nici nu mă uit la voi. De ce pocăiții nu recunoaște că sexologia are legătură cu Biblia? Că e analfabet, că nu știe carte, băga mea și pula morților. Mi-e și scârbă, mi-e sâlă, mi-e rușine să stau de vorbă cu așa ceva. Că mă face de râs. Și așa e situația cum este. Sămânța lui Isus care o voi da la familia mea și la copiii mei. Leviticul 21:15. Eu nu mi-am necinstit niciodată sămânța mea cu curve. Niciodată în viața vieților. Căci Dumnezeu este Cel care mă sfințește cu muierea mea. Te futu-vă morți în gât să vă fut. Că nu știți să legați două vorbe. Du-te, mă, în pula mea cu aviatorii mătii. Că nu știi ce vorbești de te morții tăi. Futu-vă în gură de analfabeți. Hai da? Futu-vă în gură de lingăi. Nu vreau să mă dați să vă drept în pula mea de aici. Pentru cine sunt și ce cărți am. Credeți că în pula mea că vă iau un seamă pe voi? Ce pula mea? Ce să văd eu la voi? Nici n-am nevoie să fiu băgat în seamă. Toate cu toți, retardați, bolnavi cu capul.
Pentru că am experiențe cu Biblia și cu voi și pula mea. Ce dracu să vă bag eu pe voi în seamă? Ce dracu, ce să vorbesc eu cu voi? N-am nevoie de băgare în seamă. Eu n-am nevoie de băgare în seamă. Ce vorbesc? N-am nevoie de băgări în seamă. Ha? Ce să vorbesc eu cu voi? Păi că Biblia metafizica. Eu fac metafizică. La care sunt prea perfect, mirific, unic. Ai auzit? Nu vreau să vă dau atenție și băgare în seamă că știu cine sunteți, cu toate cu toți, că sunt doxă de experiență, futu-vă în gură să vă fut. Că mi-e și scârbă de voi, mi-e sâlă de voi. Că mă faceți de râs. Păi normal că e cam cărță deștepte, dă-te în pula mea de aici. Tu nu vezi dracu că nu vă bag în seamă. Stați ca proști aici în chat și să sugeți pula pe aici. Nu mai veni să mă tragi de pulă, să mă sugi de pulă. Hai, du-te drept în pula mea, că nu vreau să te bag în seamă. Că n-am nevoie de băgare în seamă cu proști ca tine. Dă-te morții tăi, ieși afară, dă-te în pula mea de aici. Dă-te în pula mea de aici, că ți-am zis realitatea pe față, dă-te drept în pula mea. Terminați-vă drept în pula mea, nu mai vă căutați băgări în seamă cu mine, că eu vă știu cine sunteți. Cu toate, cu toți. Că ce sunt doxă de experiență, futu-vă morți în gât să vă fut. Eu nu vorbesc cu femei prea mult. Ia dă-te fă în pula mea de aici. Irea dracu să fii. Irea dracu să fii. Că fiind de curvă, zici și tu că prin pizda ta este virtuțile vieții. Irea dracu cu virtutea mătii. Dă-ți dren să-mi puțâtă. Irea dracu să fii. Nici nu-mi doresc să fut o parașută. Pentru că cum să dau eu bani la curve? Cum să dau eu bani la curve când pentru mine este ceva urât? Urât rău de tot. Pentru mine e ceva urât că eu o să primesc muiere moca cu bani, cu avere, cu palate, cu de toate. Cu mașini de lux, cu piscină, jacuzzi, penthouse, de neam de lăutări. Una cinstită, virgină, nefutută, care nu știe de bărbați, care nu știe de băieți, care nu știe de anturaje, de clicuri, de pula mea, de cluburi. Mai dați-vă drept cu morții voștri să vă iau rasa în pulă. Și morții în pulă. Ha? Păi, bă, nu vedeți că eu nu stau de vorbă cu toți bolnavi, cu toți retardații? Nu vedeți că eu nu vă bag în seamă, futu-vă morți în gât să vă fut. Nu vedeți că eu nu-mi caut anturaje cu voi, că sunteți prea bolnavi cu capul? Nu vedeți că sunteți bolnavi cu capul, futu-vă în gură să vă fut. Dacă ați fi oameni întregi la minte sănătoase, sănătoși, ați fi avut pe Iisus în mintea voastră, ce pula mea. Dar n-aveți. Ce dracu, cu cine să vorbesc? Cu cineva care nu știe să zidească o minte, care nu știe să zidească o minte sănătoasă? Cu cine dracu să vorbesc? Cu toate bolnavi cu capul, ce dracu? Că eu prima dată mă uit la mintea ta să văd cât e de sănătoasă. Și de bolnavă, dacă ești sănătos sau bolnav, dă-te în pula mea de aici. Eu îți urmăresc mintea ta care voi futu-te în gură. Că ai degeaba minte, futu-te în gură. Degeaba ai cap, creier, că n-ai minte prea multă. Doamne, îți dai săracului și îi dă bogatului. Minte prea multă. Ca să aibă și săracul minte prea multă, nu numai bogatul. Eu asta zic la Dumnezeu. Da. Ce vorbe înțelepte. Ce vorbe mari și grele. Auzi, degeaba ai
sute de miliarde de euro. Degeaba ai sute de miliarde de euro dacă nu știi ce să faci cu ele. Nu știi ce să faci cu banii. Eu cu 1281 de lei pensia mea, eu am știut ce să fac cu banii mei. Mi-am luat tot ce mi-a trebuit și o să mai iau. Tot ce-mi trebuie. Ha? Că e bune, că e proste, asta ele. Mă bucur de ele pentru o perioadă, după aia să strică, asta e, că așa este normal și în viață. Toate e bune la început, după aia să strică, că așa e, că toate se strică. Se învechește. Veniți împotriva mea și vă bateți joc. Voi de fapt și practic vă bateți joc de cel care m-a făcut Iisus și care vă bucurați de o nenorocire, nu veți rămâne nepedepsite, nepedepsiți. Și așa a fost întotdeauna și în trecut și așa e în viață. Asta e realitatea.